În 1913, Ford crea primul prototip 100% electric. Avea de gând să-l lanseze în anul 1915. 110 ani mai târziu, noi testăm în România noul Ford F-150 Lightning. Mașini cu Luci Popa începe. Dar înainte de clip, nu uitați, aveți 20% reducere la Car Vertical în descriere. Ai strâns și tu niște bani și vrei să-ți iei mașina ta de vis, mașină sport. Însă, fiind rulată, nu știi dacă a fost lovită. Aoleu, ce s-a întâmplat? A fost lovită. Sau de America, sau furată, sau s-a ascultat manele în ea, sau a fost inundată. Ei bine, raportul Car Vertical îți poate spune aceste lucruri. Da? Ok. Car Vertical nu are toate răspunsurile, cel puțin nu deocamdată. Însă, dacă nu are cine să-ți verifice mașina și nu poți să o duci la mecanic, poate un raport ar fi util. Da? 20% reducere Car Vertical în descriere. Ia uite-l, îl avem aici în România. Printre primele, dacă nu chiar primul din Europa, F-150 Lightning, din Europa continentală, din Uniunea Europeană, să zicem așa. O să fie vândut prin Norvegia pe la anul, dar l-avem aici pentru că cei de la Autovision, da, de la care noi am filmat Bronco și cu Land Cruiser 300, au avut inspirata idee să-l aducă. Și ei ar putea să aducă la comandă orice mașină. Uitați-vă ce stocuri aduceau. Land Cruiser, au Lexus-uri, BMW-uri, Hilux-uri, un GR Yaris în spate, orice. Orice mașină. Ramuri, mai ales pe America, sunt foarte, foarte tari. Da. Și nu știu dacă am voie să spun, hai că nu o să spun, urmează ceva mare, SUV și roșu, dar nu vă spun exact ce e. F-150 este cea mai vândută mașină, punct. Deci nu pick-up, whatever, nu. Cea mai vândută mașină, punct. Din Statele Unite ale Americii și din Canada. În momentul în care s-a prezentat mașina asta, în 4 zile a avut 70.000 de comenzi. Și știu, o să ziceți acum, Tesla Cybertruck. Bă, până la Tesla Cybertruck a apărut F-150 Raptor, Rivian R1T, Silverado EV, Ramu EV și cu Hummer GMC Hummer EV. Deci, Purosangu e mare de așteptat. Până atunci, asta o puteți vedea și cumpăra la Autovision cu prețul de 189.000 de euro cu TVA. Inclus pentru că este versiunea de top, full-fuleanu, full-fulescu. Asta în America e peste $100.000. Da. Deci, astea sunt prețurile. Ce putem să spunem despre ea? E construită pe aceeași platformă pe care sunt construite noile F-150-uri, chiar dacă arată diferit și o să arătăm ce e diferit. Este primul F-150 cu suspensie independentă pe spate, are peste 6 metri lungime, 6 metri. Uite cât îmi ia mie să fac 6 metri. Ole, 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 ole. Bun, 6 metri, da? Și are 2 metri lățime. E mai lată decât un Aventador în configurația fără oglinzi, dar dacă pui la socoteală și oglinzile astea care sunt cât capul meu, uite cât capul. Da? 2 metri 400 lățime cu tot cu oglinzi. Sfinte Sisoie. Și are 2 metri și ceva, un pic. 2 metri și un pic înălțime. Deci nu mai contează. E imensă mașina. Da? E imens. Hai să arătăm detaliile, care are foarte, foarte multe. Dintre toate pick-up-urile astea electrice, F-150 e cam cel mai ieftin în America. De ce? Pentru că are două versiuni de baterii. Una mică și una mare cum e asta. Vom vorbi despre ele un pic mai târziu. Însă, pentru că e construită pe aceeași platformă cu F-150 normal, dar are un șasiu diferit de la zero, tot caroserie, știi? Caroserie pe șasiu separat, șasiul este redesenat ca să încapă și bateriile acolo. O să încercăm să arătăm dacă putem chestia asta. De aici încoace, spre spate, el este, sau mașina este în mare parte un F-150. Deci n-au trebuit să proiecteze și partea asta. Și din acest motiv, având platforma și având jumate de caroserie, au putut să o facă ceva mai ieftină. Începem ca de obicei cu luminile. Astea sunt luminile de zi. Asta e toată lumina de zi până aici. Pe timp de zi, când bate soarele, nu se vede așa bine, dar se vede pe cameră și asta e foarte mișto. În rest, ia să vedem ce avem aici. Avem niște faruri LED adaptive, chiar Matrix par după, da, sunt Matrix, cu semnalizare full LED aici și cu poziția lor de America tot timpul. Deci avem lumini de zi și poziția galbenă de America. Astea sunt farurile care vin pe toate F-150 Lightning. Avem evident semnalizări cu LED și pentru că mașina asta este echipată cu Zone Lights, pe care o să vi le arătăm un pic mai încolo,
avem zone lights. Poți să aprinzi lumina în față, în spate, în stânga și în dreapta ca să ai noaptea lumină în jurul mașinii dacă ai vreo treabă. Și astea sunt stopurile. Uite, bam, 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 bam. Stopurile full LED cu semnalizări. Și uitați-vă ce zgomotoase sunt semnalizările. Cred că sunt făcute ca să auzi mașina sau ceva. Și mai avem ceva interesant la stopuri aici. Este senzorul de blind spot pentru spate. Da? Blind spotul ăsta pentru spate nu e doar senzorul mașinii de blind spot, e și pentru remorca, dacă e să tractezi ceva. Dacă e să tractezi ceva, F-150 Lightning poate să tracteze până la 4 tone și jumătate. Un F-150 normal tractează 6 tone. Deci un pic mai mult. Însă, atunci când mașina era sub stadiul de prototip, cei de la Ford au făcut un test. Au pus pe șine 570 de tone și au tras cu un F-150 prototip 570 de tone. Și pentru că mie mi-e sete. Bogdane, ție ți sete? Da. Ți sete un pic, da? Ia. Deci și mie și lui Bogdan ne este sete. Da. Oare cum se folosește chestia asta? Că o să scadă băutura. Da. Are desfăcătoare aici, speciale, dar nu știu cum să le folosești astfel încât să nu-ți cadă băutura. Poate așa? Mă rog, nu mai contează. Ideea e că are desfăcătoare. Vreau să vi le arăt. Începem cu cheia. Este o cheie de Ford normală. Am văzut-o și pe Raptor, și pe Mustang Mach-E, și pe multe modele Ford americane, să zicem așa. Descuiere, încuiere, buton de frunk, buton de, era să zic de portbagaj, dar așa deschizi oblonul de la benă și buton de panică. Și dacă vrei, ai și cheie normală fizică. Dacă ți strică vreodată mașina electrică. Ford. We love to ride. Știați că 50% din clienții lui Ford F-150 Lightning n-au avut niciodată pick-up și 75% din clienții care își cumpără Ford F-150 Lightning n-au avut Ford niciodată. Dar o să aibă acum un Ford cu dita mai, emblema, camera frontală, grila este acoperită, evident că n-ai nevoie de așa ceva și are un model din ăsta de diamant. Aici jos avem un radiator montat oblic, așa cum se întâmplă și la modelele Ferrari, de exemplu la 296 GTB, și de aici, dacă vrei să o tractezi, ia uite ce astea mare are. Și cam așa arată botul mașinii, simpluț, trebuie să fie aerodinamic, nu știu exact ce coeficient aerodinamic are, prost îți spun eu, față de orice altă mașină, încă arată ca o bestie. Și aici avem scutul ăsta de cauciuc. Ăsta, pe lângă faptul că are rol de protecție, are și rol aerodinamic. Nu e prima mașină la care am văzut așa ceva. Mașina are suspensie independentă și față și spate. Dacă vrei, poți să-ți iei jantele mici, micuțe de 18 sau poți să crești până la 22. Astea sunt jantele 22 care se găsesc pe versiunea Platinum. Asta e versiunea de top. Platinum. De 22 numai cu jantele astea vine Platinum. Și interesant este că vine cu anvelope General Tire. General Grabber HT560, făcute la mama lor în Statele Unite ale Americii. Poți să scoți americanul din Ford, dar nu poți să scoți Fordul din America, sau invers, poți să scoți Fordul din America, dar nu poți să scoți americanul din Ford. Discuri ventilate pe față și fii atent. Asta înseamnă că mașina are șasiu caroserie pe șasiu separat. Dacă are 6 prezoane, automat are șasiu separat. Exact ca la mașinile ultra-utilitare, să zicem. Și dacă sunteți curioși, dimensiunile sunt 275, 50, 22. Mud and Snow sunt anvelope all season, că asta voiam să arăt. Sunt anvelope all season în standard pe F-150 Lightning. Mie tot îmi vine să zic Raptor. Pe spate avem aceleași dimensiuni, aceleași anvelope, discuri tot ventilate pe spate, chiar dacă sunt un pic mai micuțe, și suspensie independentă multilink pe spate. Ia fiți atenți, aici se și vede, se și văd brațele, uite un braț acolo. Și ce interesant, arcurile și amortizoarele sunt coilovere și sunt făcute astfel încât să le poți schimba fără să dai roata jos. Dacă îți vine să crezi, o pui pe elevator și dai roata jos. Am văzut asta pe net undeva. Și mai țineți minte că vă plângeați voi că la Duster veneau planetarele deja oxidate. Ei bine, și la asta vin. Ei, și planetarele ies direct din motor. Ăla e de acolo, e motorul electric spate. Mă rog, e carcasa lui. Dar înțelegeți ce vreau să zic. Și da, mașina are roate de rezervă de mici dimensiuni, că nu puteai să pui un 22 acolo. Și sunt curios ce naiba de anvelope are. Temporary Use Maxis. Anvelope Maxis. Ai loc cu de toate aici. Și vă mai spun o chestie, eu zic acum că nu mai intrăm sub ea mai încolo.
Toată mașina e acoperită de acele plăcuțe de oțel destul de greu ca să protejeze motorul, bateria, motorul față și cam toate sub ansamblu. Evident, bateria mai are și ea carcasa ei, făcută acolo ca să fie protejată în caz de ceva. Tot așa, cu oțel foarte, foarte greu. Nu degeaba mașina asta cântărește 3,1 tone la gol și are sarcină utilă de 1 tonă și ceva. Ai 900 de kg în benă și undeva la 100 și ceva de kg sau volum de 400 de litri în față. Și am uitat să zic o chestie. În America nu e obligatoriu să ai faruri de ceață. Deci mașina asta nu are buton de ceață față-spate și nu are lumini de ceață față-spate. Avem portul de încărcare aici, pe stânga. Și un port de încărcare de America cu Type 1. Știi, se încarcă la 19,2 kW AC și la DC 175 de kW. E ca la Mustang Mach-E. Vezi? E magnetic, ce tare. De aici deconectezi exact ca la Mach-E cablu și aici, exact ce spuneam eu de la început, așa arăta modelul T. Era un model T Speedster cu bateria care se afla aici, sub scaun. Și Ford a scris aici 1913, bateria și pe Henry Ford care conducea această mașinuță. Și scrie F150 Platinum pentru că e echiparea de top Platinum. Pe dreapta, deși pare că avem un port de încărcare, nu avem. Aici este doar un panou pentru simetrie, nu pentru altceva. Nu face nimic, doar e estetic. Asemenea, multor modele Ford F150 și câtorva modele Ford, avem acest geam coborât aici, pentru că oglinda trebuie să fie pusă undeva și să aibă vizibilitate. Dacă puneau oglinda ceva mai jos, strica și aerodinamica mașinii, dar strica și vizibilitatea. Așa că au mărit geamul ăsta ca să ai mai multă vizibilitate. Mașina are o gardă la sol de 226 de mm, deci aproape 23 de cm. Însă aici, la borduri, ai 40 de cm ca să te urci pe borduri sau nu să te urci pe borduri, să nu lovești borduri. Nu o să lovești nicio bordură cu mașina asta, dar mașina nu e chiar făcută pentru off-road. Are unghi de atac de 25,4 grade, de degajare de 24,2 grade și aici, și unghiul de rampă e de 17,8 pentru care bateria e destul de joasă. Dar ai o gardă la sol suficient de mare cât să mergi și tu pe niște drumuri neasfaltate, nu foarte încărcate. Mai mult, avem ampatament de 3,7 metri. Da. Iar în ampatamentul ăsta, aici se află bateria. Este absolut imensă și asta îi dă mașinii un diametru de bracaj de 14,6 metri, adică mai mare decât orice altă mașină pe care eu am condus-o până în prezent. Asemenea lui Mustang Mach-E, și sincer nu știu care a apărut prima, Mustang Mach-E sau asta, avem parbrizul Soundscreen. Ăsta este un parbriz acustic și termic, practic reușește să te apere de zgomot de rulare, zgomot de vânt și anumite vibrații. Multe Forduri premium vin cu Soundscreen, mai ales alea de America. Dar spre deosebire de multe alte Forduri, nu avem parbriz încălzit. Chiar sunt curios de ce. Pe lângă camerele 360 pe care o să le vedeți, avem și senzori de parcare. Însă senzorul acesta este drept, pe când ceilalți sunt oblici, înclinați ca să aibă o arie de acoperire mai mare, că e mașina imensă. Și în caz că n-ați văzut când am arătat, aici scrie F150 în stop. Un Lightning îl recunoști după emblema asta cu Lightning, însă unele dintre ele, pe lângă emblema Ford aici și F150 aici, mai aveau un fulger și steagul Americii. Nu știu dacă e făcut ca să arate că, e o mașină electrică și e americană, sau pentru simplu fapt că în America există o rețea de stații de încărcare care se numește Electrify America, Fulger America. Aici în spate scrie Ford, avem toate opțiunile de conectare pentru remorcă, dacă ai o remorcă cu stopuri să-l conectezi, să ai curent și așa mai departe. Și aici ai o gaură. Cine poate să-mi spună pentru ce e gaura asta, e șef. Eu nu știu. Dacă vrei să deschizi bena, apeși de 2 ori pe butonul de cheie și ai deschis-o. Iar acum vorbim doar despre oblon. Oblonul rezistă la câteva sute de kg astfel încât să poți să stai pe ea. Și ia fiți atenți aici. Avem aici o riglă în centimetri, sau nu, asta e în centimetri și asta este în inci. Dacă vrei să lucrezi ceva. Aici avem suporturi de pahare. Aici avem, doar pe partea asta avem. Și un loc unde să spui pixuri, șuruburi și alte chestii dacă trebuie să lucrezi. Atât despre oblon. Acum, dacă vrei să-ți prinzi niște scule de oblon,
foarte simplu așa. Și dacă ești scund ca mine și vrei să intri în benă, hop, și te pui cu piciorul aici și aici scrie no step, deci aici nu trebuie să te... așa. Și poate vrei să te ții de ceva când urci, că altfel nu poți. Faci așa frumos. Și te ții de asta și te urci frumos în benă. În spate avem așa prize multe, două prize, de fapt 4 prize de 120 de W, 20 de amperi și o priză de 240 de W și 30 de amperi. Ce e interesant este că dacă vrei, îți poți alimenta casa. Îți iei un device care se montează la casă și ca să nu arzi siguranțele, el costă $4.000 și poți să alimentezi de la o baterie full casa 3 zile dacă mergi, dacă ai totul aprins și dacă ești cumpătat, te poate ține până la 10 zile. Și mai sunt aici niște butonașe prin care tu să aprinzi luminile din benă. Aici este zone light-ul de spate și lumina de marșarier. Dacă din întâmplare mergi cu bena deschisă și dai cu spatele, aici mai apar încă două lumini de marșarier. Ford a gândit la toate. Bena măsoară 1,70 m lungime, iar lățimea minimă aici, că na, acolo sunt pasajele roții, este de 1,52 m. Asta ca să știți ce băgați și ce nu băgați în bena de la Ford F-150. Evident că poți să ai protecție din aia cauciucată pe benă, poți să o ieși din fabrică sau poți să te duci la un specialist independent, e și unul la Ploiești, care să-ți facă chestia asta. Deci ești asigurat din toate punctele de vedere. Și nu știu dacă se vede, o să încerc eu frumos să arăt. Aici este o cameră specială strict pentru benă. Deci dacă nu vrei să scadă porcul din benă, te uiți acolo și îl supraveghezi foarte ușor. Și știți un lucru interesant la mașina asta? Dacă vrei ca mașina să-ți calculeze autonomia în funcție de ce încărcătură ai în benă, există un cântar în benă și tu selectezi de acolo dacă vrei să-ți calculeze bena cu ajutorul, să-ți calculeze autonomia cu ajutorul cântarului sau fără. Întâi bipăie ca să te avertizeze că se ridică și ia uite. Aoleu, măică, unde este motorul? Motorul care e cam atât, l-ați văzut. Deci n-aveau de ce să-l pună aici. Ia uite-l. Un Frank, un portbagaj față cu 400 de litri. Scrie aici 400 de litri sau 400 pounds, adică un pic peste 100, cam 180 de kg, cam așa duce. Ce avem noi pe aici? Păi, cu ce să începem? Cu lumina. Uite, vrei lumină? Uite-o sus. Da? Pac, o stingi și o aprinzi. Evident, avem protecție, cover acolo cu Ford. Și vedeți ce scrie acolo, ce stele are acolo. Sunt două pungi de golf, două sacoșe de golf, cu crose de golf. Atât în cap în ea. Deci Ford știe care sunt clienții, clienții joacă golf și poți să pui două sacoșe de golf. Aici avem ăla de urgență, cum am ieșit eu când a început clipul. Da? E de urgență în cazul în care prinzi un om aici, el să iasă de urgență fără nicio problemă. Aici avem prize. 4 prize și USB-C și USB-A. Incredibil. Evident avem cârligele tradiționale să pui niște plase dacă vrei. Și aici se află bateria de 12 V a mașinii. Dacă vreodată rămâi fără baterie, da, desfaci chestia asta. Și tot aici avem primul Ford electric din 1913, exact acolo care se găsește și pe portul de încărcare. Apoi, lichidul de parbriz se pune aici și dacă desfaci acest panou, ai bornele. Asta e minus și plusul se află aici ca să poți să dai curent la o mașină. Asta dacă nu vrei să te întinzi până acolo, până la baterie de 12 V. Să poți să dai curent la altă mașină, să primești curent dacă e ceva. Și da, mașinile electrice au și ele baterii de 12 V. În momentul în care pui contactul se pornește cu bateria de 12 V și după aia se trece la alimentarea de la bateria mare. Ei bine, eu am rămas fără curent la o baterie electrică, avea 83% încărcare, aia mare, și am rămas fără curent, i-am dat baterie de la un Golf 519 TDI care scotea fum. Da, ăsta este viitorul. Da, deci desfaci frumos, pac de aici, pac de aici, pac de aici și se desface. Adică nu trebuie să deșurubești ceva, nu, dai, învârți de asta și îl desfaci. Sub panoul ăsta, aici se află motorul, deasupra lui se află invertorul, se află două trasee de răcire cu două pompe de aer condiționat, unul pentru interior și unul pentru baterie și multe cabluri. Și dacă vrei, chiar poți să desfaci toate șuruburile astea și să vezi tot ce e aici, dar nu e mașina noastră, deci nu vom face acest lucru. După ce am dat covorașul ăla la o parte
hai să vă arătăm ce mai scrie aici. O F150 și aici chestia asta e pusă invers, că nu trebuia să fie pusă așa. Avem o riglă, da? Un suport, două suporturi, trei suporturi, 4 de pahare și aici pentru șurubele și alte chestii. Și dacă deschidem acest căpăcel, observăm că mai avem un spațiu de depozitare, made in the USA, și o gură de scurgere. Aici poți să pui gheață, pui beri, pui sucuri și faci petrecere. Da, ai și priză dacă vrei să pui o boxă sau ceva să ai muzică. Și evident acest panou se și întoarce și poate să devină, dacă vrei, un panou despărțitor pentru diverse obiecte. Fie aici, fie aici, fie aici. Deci avem și acest panou despărțitor. Ce să mai... E o întreagă bijuterie. Interesant este că undeva pe aici, da, se află o admisie de aer pentru invertor, pentru baterie, pentru niște chestii. Ei, apa, lichidul curge printre admisie și restul componentelor. Da, e interesant că au reușit să pună chestia asta, deși nu erau obligați, dar Macchi-ul are, Puma are, e un fel de megabox, așa se numește. Tararara. Și după aceea, dacă vrei să o închizi fie de aici, fie de 2 ori pe și avem și protecție. Acum hai să vorbim despre uși. Uși de aici. De aici o închizi. De aici o deschizi. Ai și pragurile astea electrice frumos. Ușa se deschide destul de mult și fii atent aici. Dacă îți uiți vreodată cheia, poți să o desfaci cu cifru, ca la interfon. Păi cifru, pac, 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 tic, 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 pâng, se deschide mașina. Și dacă vrei să o și pornești, poți să o pornești din cifru, ca Mustangul Mach-E. Avem pragul ăsta, pragul cu platinum și aici, da, poți deschide manual, dacă desfaci chestia asta. Ai aici o manetă să deschizi manual portbagajul față, exact ca la o capotă normală. Deci e foarte interesant lucrul ăsta. Tragi de el. E de urgență. Așa, ce mai avem aici? Airbag pentru genunchi. Da? Deci mașina are și airbag pentru genunchi. Frâna de parcare electrică și fiți atenți la asta. N-ați mai văzut în viața voastră așa ceva? Ia uiteți. Pedalier reglabil electric. Mie îmi trebuie, că eu nu o să ajung la pedale dacă nu le pun. Comenzile pentru faruri, camera, de fapt lumina pentru benă, nu camera pentru benă, lumina pentru benă, farurile automate fără ceață, luminozitate, zone light stânga-dreapta, s-a aprins luminile, deschizi portbagajul față, deci încă un buton, deschizi din cheie, din buton sau din tabletă sau din maneta asta portbagajul și aici bena. Cam așa arată F150 și evident avem și volan reglabil electric. Mașina asta este full options. Ia uitați aici ce buzunare imense avem. Aici încă un buzunar, sistemul de sonorizare B&O cu 18 difuzoare și 1050 de W. Vine standard pe Platinum și ușa o deschizi de aici. Exact ca la Raptor, ca la Ranger Raptor. Comenzile pentru geamuri, pentru oglinzi și memoria la scaune. Și avem și lemn. Bine, e plastic, dar măcar are textură de lemn. Și aici este indicatorul pentru, cred, ai un indicator de blind spot acolo și cred că mai ai și unul aici. O să vedem când o să o conducem. Că da, o să și conducem puțin, dar o să mergem cu mașina asta. Avem keyless și pe spate. Deschidem ușa, se deschide aproape la 90 de grade și avem child lock cu cheie fizică. Materiale tot moi, un fel de alcantara, microfibră, tot așa lemn, de aici se deschide, de aici se deschid geamurile. Avem buzunare B&O, frumos. Și hai să vedem un pic bancheta. Asta este bancheta, nu poți să o rabatezi așa, dar poți să o rabatezi așa. Poți să o rabatezi așa frumos și de aici o dai în jos și dacă nu mai vrei să se rabateze în sus, o blochezi de aici cu cheia fizică a mașinii. Dar, hai să vă mai arăt ceva interesant și pentru asta o să rămânem în rec. Bogdan, o să filmez tu de aici și eu mă duc pe partea cealaltă. Desfacem asta, desfacem și asta și avem despărțitor care se fixează așa. Și avem o chestie aici care face așa, dar sincer nu știu exact pentru ce e, că nu cred că e tăia de fixare. Deci, nu știu, poate ne spune cineva în comentarii. Deci avem și despărțitor frumos
pe bancheta din spate și ia uite câte lucruri interesante poți să pui aici, în spate. O să trecem și la bancheta în spate când o să ajungem la partea aia. Bancheta nu se rabatează de pe partea aia, dar se rabatează de pe partea asta și aici ai cricul mașinii. Îți dai seama câta cricus trebuie ca să desfaci, ca să urci pe cric mașina asta, să schimbi o roată? Enorm. Varianta de bază cu baterie mică are undeva la 400 și ceva de cai, 1051 de Nm. Și baterie de 98 de kWh, dar nu știu dacă e brută sau netă, pe acolo. Varianta asta mai puternică, 571 de cai putere, același cuplu, 1051 Nm. Eu cred că e suficient. Și o baterie 131 kWh, net sau brut, habar n-am. Eu sincer cred că e brut. Cred că este brută. Bateria este absolut imensă, v-am mai spus, e între punte, absolut imensă, este făcută de SK On, subdiviziune sau subdivizie a lui SK Innovation, niște coreeni care mai fac baterii pentru Kia și alți producători. Bateria cântărește numai puțin de 820 de kilograme, aproape o tonă bateria, ceea ce înseamnă că la ramul ăla electric cu baterie de 229 ai prima baterie electrică pe o mașină care depășește o tonă. Oricum, multișor. Autonomia. 480 de kilometri dacă mașina... Bine, 480 de kilometri la americani, că la noi VLTP s-ar traduce undeva la 515 km. Dar hai să le luăm așa, cum zic ei. 480 de km cu o încărcătură de 450 de kg în benă. Ei așa dau autonomia. Dacă mașina merge descărcată, atunci ea va avea o autonomie aproape de 600 de km. Asta ar veni un consum de puțin peste 20, 21, 22, 23 pe acolo de kWh la 100 de km. Eu cred că o autonomie de 400 de km este realistă, vara, mers normal, cu o încărcătură mică spre medie, dacă mergi liniștit. Evident, poate deja ați văzut, modelul cu baterie mică, atunci când tractezi, pierde destul de mult din autonomie. Și probabil ați văzut, tot pe net, un băiat care și-a tractat un Hummer cu una de asta, dar cred că era Rivian, da, era Rivian, iarna, și a avut o autonomie de 150 de mile, deci undeva la 250 de km. Așa sunt mașinile electrice, nu avem ce să facem, dacă vrei să tractezi 6 tone și să n-ai nicio problemă, îți iei F150 V8 și ai scăpat de tot. Sau îți iei Raptor R și te distrezi cu ea, calci Land Cruisere pe stradă la cât cum e mașina aia. Dacă vrei electrică, asta este autonomia. Încărcarea v-am arătat-o mai devreme și descărcarea, nu știu, o să vedem când mergi cu ea. Și în cazul în care nu v-ați prins, mașina are două motoare electrice, unul față, unul spate. Și știți ce înseamnă 1051 de Nm pe mașină de 3,1 tone? 100 în 4,5 secunde și o viteză maximă, evident, limitată electronic la 161 de km pe oră. Decent. Și ce e interesant este că Ford a integrat în motorul electric o funcție de diferențial electronic blocabil, o funcție pe care o selectezi din interiorul mașinii, de la tabletă. Rivian, spre exemplu, are funcția asta și pe față și pe spate, dar Rivian nu are alte tipuri de motoare electrice, unul pe fiecare roată. Am uitat și la interior. Ce interesant, are un sticker pe emblema Ford și emblema Ford ori nu e albastră, ori e albastră după ce iei stickerul. Pornim mașina. Built Ford Tough, cine are Ford știe. Climatizarea oprită, dar ca să avem și noi un pic de ventilație, hai să desfacem trapa. Evident, dacă vrei, ai și copertină, dar pe noi ne interesează asta. Și uite cât deflectorul de vânt avem, unul dintre cele mai mari pe care le-am văzut vreodată. Și aici avem scurtăturile pentru telecomanda, dacă ai ușă de garaj automată. Boxele și aici, microfonul și aici, dar cam asta este în ceea ce privește... O, e pornită! Ce ușor e volanul! Și uite, 72% cu 300 de km. Deci se duce în 400 aproape, în condițiile de față. Și ce volan ai! Scaunele reglabile pe 10 direcții, cu tot felul de funcții, cu 3 memorii, niște fotolii foarte confortabile, fotolii de pick-up american, moi, și pielea se numește Nirvana. Așa se numește pielea de pe el. Și nu știu, mai e o opțiune aici cumva, porțiunea asta la alte scaune, de fapt aceleași scaune, dar mai e o opțiune în plus, se miște chestia asta spre tine, dar cumva nu stă fixă, că nu e electrică. Deci nu știu cum vine treaba aia și ia uitați, avem boxe difuzoare, două din cele 18 se află aici în
Tetieră. Hai să o trecem în drive. Am trecut-o în drive și dacă suntem în drive și oprim mașina, avem easy entry și dacă vreau mai mult, pot să ascund schimbătorul. De ce pot să ascund schimbătorul? Pentru că pot să fac chestia asta așa, cotiera să o fac așa și să mănânc sau să pun un laptop să lucrez, să-l încarc de la priza asta sau poate de la priza asta. Suportul de pahar, da, dacă nu-l mai folosesc, pot să-l pun acolo și mai există tot așa opțiunea de cotieră normală. Dar cu bază cauciucată avem vreun easter egg aici? Nu avem. USB-C, USB-A, altă bază cauciucată, o cotieră absolut imensă. Aici poți să spui telefonul sau alte obiecte. Hai să punem telefonul. Două suporturi de pahare, wireless charging, USB-A, USB-C pentru conectivitate și încărcare, Apple CarPlay sau Android Auto, ori cu fir, ori wireless și dacă vrei să ridici schimbătorul, îl ridici frumos de aici. Ei, chestia asta cu, probabil ceva cu neutru și cam cât vrei să stea în neutru. Totodată asta e pentru conectare și deconectare trailer și astea nu știu ce, plus, minus și chestia asta habar n-am. Dacă știe cineva poate să-mi spună. Aici avem tot așa spații de depozitare, avem și pe partea mea spații de depozitare, plastic tare, moale și aici, în rest totul este tare. E o mașină cât de cât utilitară. Subwoofer, de fapt nu e subwoofer, ăsta e tweeterul pentru sistemul de sonorizare B&O. Aici avem al doilea torpedou, aici avem torpedoul principal care se încuie cu cheie, care, culmea, pare destul de mic pentru câta mașina este. Asta se închide manual. Oglinda este electrocromă, suportul de ochelari este aici și acum ea fixează camera pe geamul acela central. Îl vezi? Se vede? Este electric. Ba da, o dracu. Este electric de aici, de la butonul ăsta. Și închizi de aici. Dar o să lăsăm deschis ca să mai intre niște aer. Este fabuloasă mașina și ea, dacă o pornesc la loc, scuze dacă mă readuce, și pedalele sunt la maximum spre mine, pedala de accelerație nu e în podea și pedala de frână e subțire, așa cum găsim la modelele americane. Parasolarul are lumină, evident, și de la The Straight Pipes învățăm chestia asta. E retractabil. Hop, dar îmi dau un cap singur. Volanul standard în industrie este de 37 de centimetri. Cele de pe jos au vreo 35. GT Sporturile de la Porsche au tot 35. 40 tati. Ăsta e volan adevărat. Volan adevărat, subțire, cu decupaje, fără padele pentru regenerare, fără manetă pentru ștergătoare, semnalizare, pentru că toate sunt aici, inclusiv faza lungă, inclusiv tot ce vrei. Deci o singură manetă destul de ciudat. Te-ai aștepta să ai ceva aici, probabil ca la americani, un schimbător. Comenzile pentru pilot automat, audio și în rest toate sunt butoane de Ford, adică comenzi de Ford. Cine are Ford modern le știe. Acum, vedeți chestia asta, mașina asta are Blue Cruise. Blue Cruise este un sistem de pilot automat adaptiv cu menținere de bandă care atunci când te recunoaște și când are harta, când are drumul pe care mergi tu cartografiat în navigația mașinii, nu e nevoie să ții mâinile pe volan, ci poți să stai așa liniștit, să mergi ca șeful și să te relaxezi. Da, dar Blue Cruise nu o să meargă la noi, doar pilotul automat adaptiv cu ținutul mâinii pe volan. Sau dacă vrei să-l iei, măcar câteva secunde până începe să urle la tine. Ce interesant este că dacă ai mașina pornită, poți să lași schimbătorul jos. Aici avem încuietoare și pentru cotieră. Deci nu doar torpedoul principal se încuie cu cheia, și cotiera se încuie cu cheița. Câte suporturi de pahare are mașina asta? 1, 2, 3, 4. În cotieră încă 2. Și o să vedem în spate, pe fiecare parte mai e câte un suport de pahare. 8 suporturi de pahare la o mașină cu 5 locuri. Un suport pentru apă, unul pentru bere, unul pentru suc, unul pentru toată lumea. Și evident ai și mânere de care să te ții atunci când ori mergi în off-road, ori te urci în mașină. Acesta este tabloul de bord, un tablou de bord de Ford cu fontul de Ford, adică nu e foarte diferit față de ce găsim în Europa. Temperatura bateriei, temperatura motorului, range-ul,
când încarci, când ai putere, câteva scurtături, câteva moduri de a viziona dacă vrei acest lucru. Deci, uite, poți dai trip să vezi consumul, trip 1, trip 2, distrip, sisteme de asistență, adică exact de Ford normal. Și când umbli prin meniul de moduri de rulare, tabloul de bord se va schimba. Asta e sport, ăsta este off-road și ăsta este tow sau haul, când e să tractezi și să-ți pierzi din autonomie. Aici avem avariile. În cazul în care ți strică tableta și nu poți să-i dai max de zaburire, îi dai de aici. Avem butonul pentru parcare, Navigate to Parking sau Parking Assistance, imediat. Traction Control Off. Și când pui Traction Control Off, te anunță, tati, de nu e de glumit. Apoi, acesta este sistemul de infotainment cu FM sau Sirius XM, adică radio digital. La noi încă n-a prins radio digital, la americani văd că încă a prins. Avem widgeturile aici, exact ca la Ford Sync 4 pe Raptor și pe Mustang Mach-E. Și aici avem climatizarea, toate comenzile pentru climatizare. Și observăm dacă urcă temperatura, arși, frige ecranul că a stat în soare. Îi dăm off de aici ca să-l oprim și vă mai arăt o chestie. Da, unde este camera? Iată, să trecem în marșarier. În momentul în care sunt camerele activate, nu-ți mai urcă temperatura aici pe ecran, ca să nu te distragă. Hai să mai vedem așa pe scurt niște setări. Normal, sport, off-road și tow și haul. Additional settings. Uite, locking differential, propulsion sound. Dar nu merge, o să vedem la proba de condus. Și one pedal drive, exact ca la Mustang Mach-E. Camerele sunt aici, da? Avem camera aici și pentru fiecare unghi poți să faci chestia asta. Fiecare unghi. Ce îmi place este că să-l închizi este exact în colțul opus care ai apăsat prima dată. Apoi avem, asta e camera de trailer, nu avem trailer, camera frontală, camera spate, camera frontală wide, camera tot așa pentru trailer și aici camera din benă. Dar să vezi dacă îți fuge porcul sau nu. Apoi dacă vrei să deschizi portbagajul din față de aici, ai câteva setări pentru tractare, zone lighting, îi dai power și aici le aprinzi. Stânga, data, față, spate, exact luminile. Și ai lumină în jurul mașinii. Pro Power Onboard aici îți arată ce încarci, de unde încarci și cu cât încarci, adică ce dai tu curent la alții. Parking l-am arătat. Intelligent Backup Power, asta este pentru casă, dar trebuie să te conectezi la stația aia de casă a mașinii. Nu o să-i dau că mi-apare un mesaj urât aici, gen conectează-te la chestia aia. Valet Mode, în care îți limitează volumul, viteza și ai un pin aici pentru Valet Mode, dacă vrei să îți apară. Și setări. Intri la settings și ai 1001 de setări. De aici îți poți selecta profilul, radio, phone, navigation, media, Apple CarPlay, Android Auto, Trip Energy, ca să vezi unde ți-a dus energia, Trip 1, Trip 2. Ok. Mașina asta nu s-a mers, deci de asta e consumul mare. Ne întoarcem, ai aici sketch, să desenezi, știi? Desenezi arș. Mamă, dar te frige, arș. Te frige. De aici dai widgeturile să fie mai mari sau mai mici. Uitasem de chestia asta. Ne întoarcem aici și evident dacă mai vrei, te duci la entertainment și ai câteva jocuri, știi? Lane change, titles, block, sudoku și așa mai departe. N-are rost să intrăm în detalii că nu e cine știe ce. Dacă vrei să ieși de aici, te duci frumos la apps și intri în Apple CarPlay, Android Auto. Deci, asta este navigația, e mare, e frumos. Dacă vrei să o micșorezi, poți să o micșorezi, să o faci așa. Ce e interesant este că scurtăturile pleacă de aici, se duc frumos aici. Merge bine, merge foarte bine, chit că ți arde degetul acum că a stat în soare. Apropo, ecranele astea și camerele mașinilor sunt făcute să reziste la soare, la căldură. Unele au și ventilație aici în spate, dar de asta costă atât de mult și poate uneori rezoluția lor nu e atât de mare, pentru că timpul de dezvoltare și costul de dezvoltare este foarte mare. Deci din acest motiv. În rest, poți să te duci și la PlugShare, și la Waze, și la Google Maps, și la calendar. Poți să faci absolut tot ce ai tu nevoie. Deci, uite și culorile. Ia. Nu ai și diferite setări? Mă rog, asta e sketch-ul din care nu știu eu să ies. Dacă o închid, gata. Și când oprești mașina, check rear seats for occupants. Și acesta este sistemul Sync 4 de la Ford, era să zic Mustang Mach-E, de la Ford F-150 Lightning, care la începutul anilor 2000 era ce Raptorul pentru astăzi, adică un pick-up rapid, doar că nu era bun în off-road, era strict pentru viteză și avea un V8 de 5,4 litri, dacă mai ții minte. Da. Poți să închizi dacă vrei mașina și de aici. Ai mâneri și în spate, cârlig, dar n-ai mâneri de care să te ții, lumină evident, plasă, spațiu în spate ai
nu mai vorbim. Buzunarele le-am arătat, climatizare, scaune încălzite, priză de 12 V, USB-A, USB-C și încă o priză domestică. Vă dați seama câte prize are mașina asta. Evident, podea plană, deci ai loc să faci absolut ce vrei. Cotieră cu 2 suporturi de pahare și gemulețul ăsta care are dezaburire și se închide în mod electric. E foarte irisit în spate pentru că ai trapa asta panoramică foarte mișto. Scaunul destul de confortabil. Evident, aici stai un pic vertical, dar poți să stai și la drum lung, zic eu, pentru că bancheta e destul de confortabilă. Și am testat sistemul de sonorizare care are atâția wați cât Nm are, deci se aude demențial. B&O, dar rivalizează cu Bang & Olufsen. Și da, sunt două chestii diferite. V-am mai explicat. Dacă vrei suport de pahar, ai aici, v-am mai arătat. Ai și airbag-uri cortină, dar am impresia că ai și airbag lateral pe undeva pe aici, dacă nu mă înșel. Da, și nu ai airbag lateral spate, doar cortină. Și cam așa stai în spate la F-150. Hai să mergem, hai să dăm o tură cu ea, că nu mai văd. F-150 Lightning. Close. Lăsăm modurile de rulare. Și acum hai să ieșim cu bestia. Vede ceva în față, senzorul de parcare. Și atent că nici nu pot să ies pe ușă. Dăm un pic în spate. Ce liniște. Bine, avem și trapa deschisă, dar nu te-ai aștepta la o Dita mai hărăgaia să nu auzi absolut nimic. Ok, hai să mergem. Ce volan mare, 40 de centimetri. Mult mai mare. Stai sus, stai la etaj. Nu cred că am stat niciodată atât de sus. Și cine e în mașină? Să se țină bine. Wow! Și se aude și propulsion sound-ul. Ăsta e pe normal și n-a fost în blană. E incredibil cum se mișcă. Surprinzător de ușor de condus, surprinzător de manevrabilă și spre deosebire de alte modele termice cu caroserie pe șasiu separat, care mai au și arcuri cu foi în loc de suspensii independente, e destul de confortabilă mașina, destul de... Wow! E intimidantă pentru că știi că ai ta putere și ți-e frică să nu o folosești. Știi ce? Hai să ducem pe sport. Sper de pedal a fost asta. Deci te-ai așteptat să se simtă mult mai grea, dar nu se simte deloc atât de grea. Wow. Ok. Drept înainte, ia. Țineți-vă bine. Scârție roțile. Exact ca la Mach-E. La Mach-E ce se întâmplă? Întâi dă cuplu pe spate și după aceea dă cuplu pe față, astfel încât se simtă mașina a Mustang. Și cine spune că Mustangul Mach-E nu e muscle car înseamnă cuplu. Ăla are 850 Nm cuplu, 860. Ăsta are 1050. Incredibil. Într-adevăr, e lată, dar vizibilitatea e foarte bine. Am un Audi A6 la 3 km în spatele meu, îi văd totul. Numărul de matriculare, văd cum se scobește în nas. Vizibilitatea e excelentă. Efectiv e excelentă. Range-ul deja n-a mai scăzut, dar nu ne interesează asta acum. Doamne, cât de ușor este să mergi cu ea. Accelerezi ușor și ea se duce. Dacă mergem la drive modes, observăm că nu avem one pedal driving. Dacă activăm one pedal driving-ul, mașina regenerează mult mai mult și decelerează mult mai ușor. Să-mi reglez și oglinda. Deci abia mi-o reglez pentru că tot ce văd este sau sunt plafoanele mașinilor din spatele meu. N-ai ce să vezi altceva. La început am crezut că ar fi intimidantă. Nu e chiar așa. Eu am mai mers cu F-150 Raptor. Singurul F-150 cu care am mers e Raptor, al doilea e Lightning-ul. Nici ăla nu părea atât de intimidant. Ia să vedem. 3, 2, 1. Nu, deci mașina asta chiar poate să facă 100 în 4,5 secunde, dacă nu te aștepți. Uite, s-a ieftinit iar benzina. Degeaba că noi mergem pe curent astăzi. Și putem să vedem ce fac ăștia la Ubisoft la etajul 1 aici. Deci nu-ți vine să crezi. Nu există mașină mai înaltă decât tine. Deci, cred că suntem la nivel cu autobuzul. Când eram cu Ranger Raptor, nu cu F-150 Raptor, eram exact la nivel cu șoferii de autobuz. Hai să lăsăm autobuzul. Pe fratele face în dreapta. Da. Fratele cu autobuzul aici. Uite, one pedal driving imediat s-a oprit. Acum Tesla a reintrodus printr-un update de software one pedal driving, pentru că înainte renunțase la el. Și mai e o chestie,
la Tesla. Sunt curios dacă au reintrodus coasting-ul, că renunțaseră la el. În America, oglinzile sunt un pic diferite, în sensul că oglinda din stânga apropie mai mult decât oglinzile europene ceea ce vezi în spate. De asta poți să vezi foarte mult în spate la ele. Și am impresia că și la Mach-E la fel. Au lăsat oglinda de America. Și uite, mergem pe linia de tramvai și simți vibrațiile așa cum le simți la o mașină cu caroserie pe șasiu separat, însă e mult, mult mai confortabilă decât altele. Adică Rangerul Raptor tremura pe aici, era vai mama lui. Dar ăsta nu, e foarte stabilă, foarte docilă așa. Uite, prin comparație, Rangerul Raptor, ce micuț pare pe lângă noi. Și chiar e mai micuț. Ia, 3, 2, 1. Și nu-ți vine să crezi, uite. Și de frânat, frânează bine. Are putere de frânare, plus regenerare, plus frânare normală. Și sunetul de propulsie se aude bine. Avem trapa deschisă și cu geamul din spate. Nu te-ai aștepta să meargă așa. Uite, vezi, și pe linie de tramvai, față de alte modele de acest gen, trece foarte bine peste denivelări, peste linie de tramvai. Sunt curios cum ar fi varianta de 18 inch, cu jantele alea mici și anvelope groase. Cred că ar fi și mai mișto. Dar asta fiind Platinum-ul, are jantele pe 22. Cred că n-aș avea nicio problemă să merg în București cu asta. Toată lumea ți-ar da prioritate. Ai putea să urci orice bordură. Și dacă vrei să mergi liniștit așa, super, super liniștit merge. Nu e cu nimic mai intimidantă sau mai deranjantă decât o mașină normală. Ba din contră, pentru că ai o vizibilitate excelentă. Op. One pedal s-a oprit singură. Pleci de pe loc? Se ridică toată mașina așa, și stai să te gândești, oare chiar merită să ții Passat de ăsta care scoate fum? Nu, mai bine ții una din asta. Am un Passat care scoate fum în față și de-aia, Doamne sfinte, cum e mașinuța. Uite, roșu la semafor și dacă calculezi la perfecție one pedal-ul, dacă mai prea agresiv, mai mergi un pic. Dacă vrei să te bagi, te-ai băgat. E incredibil. E impresionantă mașina. Impresionantă. Trebuie neapărat să conduc și Rivian, și Hummer, și Silverado și toate. Nu se poate așa ceva, uite. Deci nu există așa ceva. Și frânează, se manevrează. Și am ajuns. Spate, activăm senzorii de parcare. Exact ca la Mustang Mach-E sunetul ăla de mers cu spatele. Și propulsion sound-ul s-a oprit. Nu avem propulsion sound pe spate. Incredibilă mașină, incredibilă. Mulțumim! Mulțumim! Mulțumim Autovision încă o dată pentru Ford F-150, mulțumim și pentru Bronco și pentru Land Cruiser 300. Unele dintre cele mai tari mașini din România sunt aici. Dacă nu vreți F-150, poate vezi Land Cruiser, Lexusuri, Springuri, Tesla, GR Yaris, Hilux și așa mai departe. Au stocuri și observăm că ei sunt importatori de multe mașini, inclusiv Shelby. Deci, ce mașină vreți, mai ales din America, puteți să contați pe ei. Și vă mulțumesc și vouă că vă uitați la acest canal și că faceți aceste lucruri posibile. Ne auzim în comentarii. Vă mulțumesc și nu știu dacă o să apară un clip înaintea ăstuia în care o să dau acest spoiler, dar la 100.000 de abonați dăm cadou giveaway o mașină adevărată. Vă pup! Mașini cu Luci Popa se încheie!